față. Mergeți să ciocnim ouăle acum. Eu mi le ciocnesc continuu. Uite, mă, fata aia cu becuri la picioare. Da, pe aia ți arătam eu, dar ăsta... Măi, dar pe care nici nu văd în față, mă împiedic pe aici cu becul ăla. Mă împiedic. Te-ai făcut acum permanent. Dânsul este crețul din naștere. Asta așa s-a născut, din creț. După aia s-a născut el. O să-i luăm un interviu, să vedem ce programe despre această zi minunată de Paște. Deci, domnul Crețu, vi să spune, nu? Veni? Răspuns. Adică nu mă așteptam la un alt răspuns, nici de cum să mă aștept la un alt răspuns, decât... Cum vă simțiți în această zi minunată? Ca de obicei, răspunsurile prompte și la obiect ale domnului din față. Mulțumim! La pod. Pe la pod? Normal. Prezentările. Puerto Ricano, Esmeralda, Esmeralda franjuri, adică așa, franjuri la fund, și cu scaunul, cum să zicem, la fata cu scaunul. A, bine, șupânul care n-are rost. Hai, da. E împărșit. Cineva la mine. Ăsta are trac când îl filmez și să țâșe. Nu poate. Nu poate să se țâșe. Are trac. Are trac. Lentile aia o mai cure și tu dacă e ceva, că nu mai vor mă dădește pe ea. Păi eu cu ce? Pula e, mă. Cum trebuiește să stau? Stai și tu. Fii atent. Poate mai întâi fă o poză, ca și cum ești așa, e mai elegant, așa cum e ceva de genul. Și puțin mai așa. Vreau să mă mai Spate. Așa. Și totuși fii atent. Dar te uiți exact așa peste umărul meu, știi? Nu la aparat. Nu te uiți exact fix în aranjează și mie. Hairstylistul. Unde e hairstylistul? Bea bere. Așa, hai mă așa. Gata, îl dăm mai bine scaun. Hai bă, îți faci și mie! Hai, fata, La familia mea. Dai să-i faci și la familie ei. Dai să-i faci și la familie ei. haide bă, lasă familie. Nu, ia tu o poziție, mă. Nu, hai să găsim un pom să te încrăcănezi cu el, nu știu, să te... Nu te crăcănezi, nu? Pe partea asta?
Da, și mă, cum să... Mi-a dat lacrimile să mor eu. De emoție! E emoție. E... Așa. Stai așa să schimbăm cu condorul ăla. Bravo. Hai, jos cu cămașa, hai. Jos textila. Jos cu cămașa? Îți dai ștrampe că se Ți-a blugi zis, în mă, jos. să-i bagi și ei alea înăuntru, așa. Ce să-i bagi înăuntru, mă? Nu, fată, că se vede galea, șură, galea, Nu se vede, grăsim că ți le scot eu din scuze, cu opra. Stai ușor cu... Urul are mâini, Nu mă, las așa, trage doar așa. Așa, trage. Așa, lasă să vadă sutienul. Ba da! Ba da, ba da. Te bucăm cu arăt. De ce luați pe ăsta, mă? E prea mult, mă. Nu e, mă, lasă-l așa. așa. Te bat. De genul ăsta. Uite-te la mine. Cu toată fața. Cu toată fața, nu doar cu ochii. Așa. Da? Bravo. Hai, altă. Haideți tu jos. Bă, eu da, sus. hai mă, bă, hai mă să încercăm să... Bă, ceva mai senzual, ceva mai... Nu, poze... Așa. Hai că ți-aduc eu, stai așa. Adu. O plută, ceva. Stai așa că trebuie prinsă toată. Și nu te mai uita, mă, la cameră. Păi așa- Nu te lua, mă, după Laura, piciorul mai așa, mă. Cum? Așa, ceva de genul ăsta. Nu vă mai uitați la cameră. Uitați-vă toți la Nicolae. La mine, ui. Bravo. Da, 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 da. Pune mă, pățițe, mă. Ești tu aici, băi, Laura. Păi da, zis că... Amândouă în cameră, mă. Dă-te, mă, de acolo. Bravo. Băi, ia fi... Da, Băi, trebuie să faci ăsta. ia aici la regizor. Doamne, A, să da, mai da, bere, bere la regizor. Așa. Schimbarea garderobei se va efectua în aceeași locație pentru Trage și mie. a ne concentra atenția și pentru ca totul să fie cât mai natural. Eu nu iau nicio sutienă acum. Momentan. Nici eu nu o să iau, niciun sutien, deocamdată. Într-adevăr am sânii cam mici, îi am cam mici, m-am gândit la niște implanturi, dar până o să-mi iau niște sâni, o să îmi desenez niște sfârcuri pe buci și o să le înlocuiesc. Și de asta am zis, Hai, prinde el acasă, pot să-mi iau și asta pe lui. Păi pune tu, bă. Păi nu, că eu pun eu. dă că filmez eu, mă, tu te ajută. Ia cu zoom, ia cu zoom. Ți-ai driculi? Băi, dă-te, bă, că nu pot să iau acolo. A coborât dracu pe uscat. Bă, a coborât dracu pe uscat, bă. Bă, nici pe față nu le-am întors, bă, fii atent, trebuie să le întorc eu. Una pe față, una pe dos. Bă, mie nu-mi place, bă, locația asta. Hopa, mă, că o schimbăm, mai răbdare. Oh. Dar ia spate, că e pe asta.
Hai și fără scaun, mă, că numai cu scaunul toate... Da. Bagă-te în boschețe ăsta. Da, poate calc într-un căcat de ăla, să vezi ce e tare. Hai, la boscheți! Iată că aici sunt numai de-alea. Și mă sacrific eu să vă tălpile aceea așa. A, ce rău îți pare. Da, și dacă găsesc vreo mărăcine de la, să vezi ce rău pare. Alb și negru cu boschețe, fii atent. Păi e și alb-negru, mă. Bine? Stai așa. Uite, s-a băgat ăsta cu curul. Tot e o panoramă, bă, shit. Portoricanule, dă seama. Râzi mai mult. Mi-a venit o lacrimă. Hai, puște-te echipare. Bă, nu mai am casetă, băi! Bă, nu mai are ăsta casetă. Live! O să se cânte live! O să se cânte live! Live! Iată! Așa! Discoteca este plină numai de puștoaice. Am pus ochii pe una care mă atrage. O privesc, o ador, cu privirea o măsor.
Se inviscă vila nas cu mine trupul tău. Bine, oamăie! Și eu, aș vrea să fii mereu. Discoteca toată e cea mai dulce fata. Să vila nas cu mine trupul tău. Vitează cât îți lângă mine, că și eu. Pentru animatoarele noastre din această seară. Wow! Se lucrează la bară. Deci vrem muzică de bară.